Salutare și bine ați venit la Multiplayer Hardcore. Am revenit și eu după un an de pauză. Ne jucăm cu un invitat special. Băgăm și noi niște moduri. Așa. Dăm create și invitatul special o să-l vedeți pe hartă. Știu că n-am mai postat, dar o să revin acum în forță. Ne jucăm multiplayer. Sper să nu murim, că este hardcore. Și da. Îl cheamă. Ați văzut cum îl cheamă. Tocmai a zis ca să intru. Din păcate ne-a dat. Mi-a cam luat o inimă. Și vedeți, să pun asta, Ghiță 34. Sper să nu murim, v-am zis că e hardcore și este greu. Uitați-l. Îi zicem și noi salut. Îi zicem și noi că așa e frumos, să zicem. Este colegul meu de bancă. Mergem la școală, în fine. Lăsăm chestiile de școală, de tot, că spuneți-mi și mie dacă vă place școala, că eu nu ador școala. Așa, să mai luăm și noi niște lemn. Sper să nu moară invitatul. Dacă moare, a filmat pe canalul lui și cam am murit. Eu de 3 ori, el de 2 ori. Am pus și eu un crafting. Punem și noi niște de-astea. Niște sticuri. Așa, deci noi așa. Dăm și noi așa. Mergem și noi să luăm piatră. Hai, dă-te, ghițule! Am luat de tine, ghițule! Am băgat niște moduri, dacă vreți să vedeți modurile, descărcați furniture mode. Să continuăm la ale noastre treburi. Cu Minecraft Hardcore, multiplayer. Este foarte greu. V-am spus, am avut 5 hărți și pe toate hărțile am murit. Foarte mare noroc. Îmi cer scuze dacă se mă aude întrerup sau așa. Îmi cer scuze, n-am ce să fac. Așa este. Este asta. Da. Am revenit și noi în forță, tate. După un an de pauză. Cum v-am spus. Era să mă arunc. Efectiv, vedeți și voi vrăjitoarea aia. În ultima, și scheletele, și creeper-ul, nu mai zi nimic. Nu mai zi nimic. Vrăjitoarea aia, aproape, în ultima hartă, era aproape să-l omoare. Adică, da,
L-a omorât scheletele, dar nu îi zic eu că să mergem. Că să-mi spuneți care este biomul vostru preferat. Dar vă spun, eu nu iubesc savana. Nu iubesc savana. Să bătem și une oaia asta repede. Ca să... Nu prea aș vrea să mă risc pentru coul ăla. Nu prea. Sau să mă risc, nu mă risc. Nu mă risc că mor. Și nu prea vreau să facem multe episoade și dacă mai vreți, dați și voi un like și un subscribe. O să vă dau și canalul lui prietenul meu. Da, o să vă dau și canalul prietenului meu. Să-i dați și voi un like și un subscribe dacă că nu costă nimic și durează o secundă, ce să vă zic. Dacă vreți și partea a doua, la mine, la el e partea a cincea, că filmează și el, că v-am spus, are și el canal, da. Sper să nu murim, atâta. Atâta vreau de la viața asta. Îmi zice dacă filmez. Da. Da, nu știu unde s-a dus ghițaiul meu. Ghiță, unde-și Ghița? A ieșit de pe hartă? N-a ieșit. Ghiță, unde-și Ghiță? Aoleu. Nu știu. Vă salută. Vă salută. I-am salutat și eu. Da. Și vedem și noi de vaca asta că... Da. Suntem criminali, dar n-avem ce să facem. N-avem. Așa să câștigă pâine, cum se zice. Dacă n-ai mâncare, n-ai viață. Da. Nu se întâmplă mai nimic. Ducem și noi mai omorăm și noi vreo vacă, vreo de toate, ce se poate omoră, ce să zicem și noi. Am auzit o vrăjitoare, nu e de-a bine. Dacă ne omoară iară, nu mai este nimic. Și avem pat. Și încă o oaie. Se aduce el și încă una. Este bine. 3. Așa. Și nu se întâmplă mai nimic. Mai nimic. Omorâm și noi vaca asta că... N-are ce să caute pe lumea asta, n-are. Să mergem în față, mai este o oaie. 2 oi. Ghițaiul meu, ghițarul meu, nu știu unde s-a dus. Lasă că mă găsește. Mă găsește că... Da.
Ne băgăm totuși, ne băgăm. Să luăm coul ăla. Ar fi bun coul. De ce să vă mint? Hai că ne băgăm. Totuși, dacă oriști, să oriști pe la capăt, ce să mai... Văd și un creeper, nu-i de-a binele. Dacă văd un schelete, fug cât pot de repede. Da, totuși. Mă scuzați că nu mai bâlbâi, dar este primul videoclip după un an. Și sunt emoțiile alea. N-am mai filmat după atâta timp. Unde sunt? Am crezut și eu că e descurcăresc. Da, nu m-a găsit. Undeva sunt, bă, nu știu unde. Ne ducem încoace. Să facem repede pat. Pat. Ulele. Pat. Nu, mă bag mai bine în pământ. Mai bine mă bag în pământ. Trebuie să bagi în pământ că... Mama am auzit. Vai de capul meu. Mă ia cu groaza. Să zicem ok că periculoși de pe Bedrock Mobi. I-au făcut cei mai pro. Ulele, mamă. Vai de capul meu. Am o frică cu mobii ăștia. Ne băgăm și noi la minat. Păi de ce nu? Am găsit și iron din prima. Cei mai norocoși. Ce să zice? Da, suntem norocoși, ce să zic. Adică sunt eu, nu știu, de ghiț al meu. Să vedem cum va trece noaptea asta, cu bine sau cu rău. Vă mai spun încă o dată că dacă se mă aude întrerupt și chestii, îmi pare rău, dar chiar o să încerc ca să rezolv dacă se aude. Și da. Să mai spargem și noi pe aici, așa că n-avem ce să facem în pământ decât să săpăm, că de e pământ, să săpăm, să ne facem bazați ca să nu mai murim. Da, am găsit iron și nu mai găsesc acum. Era bun, una era acum. Vreo mină, ceva. Nici n-aș vrea să găsesc mină. Vă spun sincer, nici nu aș vrea. Și avem și noi niște moduri, ca să ne jucăm și noi bazați. Punem și noi niște torțe. Ar fi bine dacă am găsit un chei, ceva. Ia să verificăm și noi cât iron avem. Avem 4,
Trebuie când ne ducem sus, adică când mă duc eu, că nu știu unde ghiț al meu, nu știu. S-a dus și nu l-am mai găsit. Să facem scuturi. Să nu murim. Că nu prea aș vrea să mor pe lumea asta. Și da. S-a adus și pickaxe-ul. Tocmai bine că ne punem și noi un furnal. Adică crafting table-ul e acolo. Mai verificăm și noi dacă s-a dus ziua. Și na. Spargem un bloc. Nu s-a dus, nu s-a dus, nu s-a dus. Mamă. Nu e bine. Nu e bine deloc. Deloc nu e bine. Așa. Are și noi. Din păcate nu mai avem coul. Da. Facem și noi cu ce avem. Nu. Și nu o să ies din casă. Nici pentru nimic. Mai verificăm și noi. Da, nu se face. Nu se face așa de repede. Trebuie să facem și noi scut. Dacă mai avem bețe. Nu mai avem bețe. Facem și noi un scut. Două pickaxe-uri. Să avem. Și da, la bătut. Și cam aici să închei și seria asta. Da. Noi ne revedem la al doilea videoclip. Sperăm că o să mai vrea să mai joace. Că nu stă bine cu nervii. Se enervează foarte rău și v-am lăsat. Pa, pa.